Ușor, ușor. Și pune cine? Pule. Lasă-mă să stea pe sanie. Lasă-mă să stea pe sanie. Stați mă acolo, bă! Lasă-mă cu video, ce Go! Stai că să nu... Bă, să nu... Gata. Iată, stai că să nu dea. Tot alut. Gata, da. Bă, îl prinde pe Narcis. Bă, te prinde sănile. Merge, merge. Narcis! Vezi că să văd durme. Ala, Cristi, că să văd durme. Ce n-a nu știi? Mergi pe stânga, faci pe sus. Ia, ho, mamă! Ia uite pe Narcis, bă. Chiar bă, să ieși cadă. Vezi căzăturile. Ia, uite-te, puși în dreapta. Dă-i, mă, mergi cu Carmen, bă, că mergi. Dă-i, nu-i filmă, dă-i. Ia uite când suntem, mă. Dă-i. Dă-i ușor. Împinge. Păi cad, prost, cad. Da de prostul de plăvanul de bebete care e mic. Pe mine de cel mai prost de acolo. Dă-i mă gură. Dă-i mă gură, da? Te face cărpică. Dă-i mă gură, dă-i mă gură. Da. Băi, nu mai merge așa. Băi, nu mai ia uite-i pe ăia. Dă-i mă. Dă-i mă. Dă-i mă gură. Ia uite-l pe Georgica, mă. Dă-i mă. Ia gata, o. Gata, gata. Ne-a cadre. Și ți-a curat pe dracu, naci! De gândit așa. Culane, eu știu. Pe soarele este, că. Mă, că nu mai poate tine. Eu nu mai poate tine, domnule. Hai mă, soarge cursul ăla, vezi? Zob. Dă-i mă, toarce! Zobisim, mă. Stați mă! Cineva să stea acolo! Stați acolo. Iată, Narcis. Ai, bună... Dați-mă, mă, joacă! Dă-i mă, dă-i mă! Eu cu micul, n-aveam nimic. Da, dracu, și ce mai? Dă-i mă, joacă de curul tău și rămân! Ia aici! Dă-i mă până acolo și uite-mă! Ala pierdut aia, ori vrei să pierdut aia. Dă-i mă, dă-i mă, să întoarce. Hai, dă-i! Dă-i! Bă, al dracu, bă, prostie, bă! Păi nu te pus pe aia. Bă, de la cine sunt burii tău? La noi! Eu nu știu la cine sunt. Eu de ce să nu știu. Eu de la milionară, de la aburii de... Bă, Ia uite-l pe Narcis, bă! Dar ăla nu se vede. Hai, de aia. nu mai da de el, stânga și dreapta. Ce cum e dați? Mi-ai defițar casa aia. Dă-i-mă! Omoriu! Dă-i-mă acum, că iau de căzăturile, dă-i-mă acum! Dă-i-mă acum, dă-i stânga dreapta acum! Bă, bă! Uite de intră narul, bă, chinărăi, cu viața. Ce să vă păs? La mine eu pot să-i dau focalizare și să... Fără așa întins, că nu e întins atât. Gata, dă-i acum. Hai, mi-a mete fie eu la copil. Nu-i de greu. Să nu stați așa. Păi care vreau? Da, așa Alu Virgil. Alu Virgil. A mea nu se pe și a mea e doua. A mea și cu lui Nuția, uite. A mea și cu lui Nuția ce mai... Alu măta mare aia de la Vale. S-a pus anul. S-a pus anul lui când era plăcău. Aia de sus. L-ai tras sub rabă. Și lui Cristi.
Care? Cristi. Care? Oi, dai. Uite, bagă pici. Nu mai băi nimic. Digiu. Dai. Pici ca pici. Dacă te miți. Vă mor eu dacă te miți. Dă-i mă acum. Plane! Dă-i! Rămasă-l, dă-i. Hai mă, dă-i. Dă-i, aude video ăsta. Uite pe care le face să-l fac. Uite cum sar soarele. Ia uite soarele, bă! Ce căcaule, Ia un plin de aici, ori, dă-i până la capăt tot. Dar străzi pe aia. Uite, nu dă bine pe tine. Lasă-i, dă-i mă, nu mi-au prins aici. Doamne, uite cum face Cosmine, trebuie. Gata, mă, hai, dă-i la cap. Ieșim? Da, hai, lasă-i, mai întorci. Bine, să ne aducem ce ai. Că vă fiți, Că va muri masa. coboară, mă, bădă. Bă, vezi că coboară, baci! Să coboare trebuie ori. A, bun. Ăia sunt păsănii, bă. Hai, și eu. E lucru, Uite cum face stania aia a doua. Mari, la cimitir te lăsăm pe tine, mori. La scară. Deci nu știi să-și... Nu, te lăsăm, bravo. Dați așa să aici, făcut aici, Cristi. Uite ce acum dă-i, mă, Cristi. Dă-i acum că e... Stai eu că sunt G-Troie pe acelea. Să cum facă leapa. Dă-i coloană. Dă-i, mă, pe pământ, dă-i pe pământ. Dă-i, mă, dă-i. Vezi cărițele. Ia să scăzătură. Ia uite pe carne și strănuți. Mă zi, bă! Dă-i că merge, dă-i. Da, dracu. Hai, dracu. Hai, dracu, drogă. Bă, ce pula!